Aruncă usturoiul și scapă de cele 40 de necazuri. Dacă doriți repede să scăpați de toate necazurile care le aveți în viață, numai decât faceți această practică. Pentru acest ritual aveți nevoie doar de un usturoi. Lăsați comentariu, scăp de 40 de necazuri și eu vă spun pașii acestui ritual. Începeți să desfaceți usturoiul cățel după cățel și rostiți următorul descântec. Toate necazurile, nenorocirile, bolile, blestemele, tot răul de ochiul, de mine se desprind, de mine se dezlipesc, pleacă, dispar, în pământ trec. După aceasta luați într-o pungă tot usturoiul desfăcut și aruncați fiecare cățel aparte. Deci vă plimbați pe stradă și cât mai departe unul de altul aruncați fiecare cățel, ca toate necazurile voastre să fie aruncate și niciodată să nu se unească în una mare. Abonați-vă pentru mai multe ritualuri vechi, divine și benefice și găsiți cărțile noastre pe linkul din descrierea profilului.